Tânărul Sable studiază la o academie de magie. Este considerat un copil posomorât și are gânduri foarte imprevizibile. Este deseori subiect de discuție la academie pentru că ia întotdeauna cele mai mici note. Într-o zi, studentul este chemat de directoarea academiei în biroul ei. În timp ce merge acolo, dă peste o femeie pe nume Lou Christas. Chiar dacă arată ca un copil, este de fapt o vrăjitoare care trăiește de sute de ani. Apoi Lou se luptă cu un agent de securitate care are aspectul unui vârcolac masiv pe nume Holdem, deoarece ea încerca să se folosească de studenți pentru a o întâlni pe directoarea academiei. Nu după mult timp, o femeie pe nume Albus, directoarea academiei, iese din biroul său. Când a văzut-o pe Lou, s-a mirat că aceasta s-ar fi putut infiltra în academia ei. După aceea, Albus i-a permis lui Sable să intre în biroul ei pentru a-i da sfaturi. Directoarea îi ordonă studentului să urmeze un antrenament special pentru a-și dezvolta abilitățile magice. Din moment ce mentorii au fost trimiși acasă, Lou avea să fie profesoara lui. În afară de Sable, alți doi studenți vor urma o pregătire specială. O fată pe nume Holt și un băiat șopârle pe nume Kudo. Când toată lumea s-a adunat, Kudo a spus că nu are nevoie de un mentor și a plecat cu cei doi prieteni ai săi. În timp ce se afla în trăsura trasă de cai, Sable are rău de mișcare, așa că ceilalți decid să se dea jos înainte ca starea băiatului să se agraveze. Seara, băiatul le povestește lui Lou și Holt ceva din viața lui care se simte fără sens. El nu avea amintiri înainte să intre în Academia de Magie, așa că a decis să devină vrăjitor pentru că nu avea alt scop, dar situația lui actuală nu este prea fericită. Aproape că nu a reușit să devină vrăjitor pentru că nu avea puteri magice. A doua zi, cei doi prieteni ai lui Kudo vin cu vești despre Kudo, care mergea singur. Potrivit acestora, el i-a abandonat pe cei doi în momentul în care prietenii săi au fost atacați de un hoț pe nume Bogiacu. Auzind asta, lui Lou i s-a părut ciudat de ce Bogiacu era doar pe urmele lui Kudo. I-a mai spus că Bogiacu nu era un hoț, ci un vânător foarte periculos de vrăjitoare. După ce i s-a permis să se mute separat, Lou a luat sarcina de a salva pe Kudo în mâinile ei. Ea se descurcă singură, așa că le-a interzis studenților să vină cu ea. În ciuda acestui lucru, Sable și Holt încă vor să dea o mână de ajutor. După ce vrăjitoarea a plecat, cei doi studenți au plecat pe furiș în pădure. Între timp, Kudo, care era vizat de Bogiacu, se afla într-o situație disperată. Deși a putut să-și revină, studentul nu era atât de puternic pentru a se lupta cu Bogiacu. Kudo putea doar să tacă și să se împace cu ideea când a fost capturat de bărbat. După câteva momente, Lou reușește să-i afle locația lui Kudo pe care îl trăgea după el Bogiacu. Folosind bagheta lui Luden, a putut să-l izoleze pe inamic până ce Bogiacu s-a enervat. În același timp sosesc acolo Sable și Holt, apoi Bogiacu profită de împrejurări și ia ostatici. Acesta îi cere vrăjitoarei să renunțe și să îi dea bagheta. Bagheta lui Luden este periculoasă, deoarece poate absorbi energia magică și poate ucide pe oricine o atinge. Numai persoana care a semnat contractul o poate folosi. Deoarece situația era haotică, Sable a decis să folosească bagheta, rezultând o explozie magică de proporții. Apoi, acesta își dă seama că are o influență magică nelimitată asupra ei, iar folosirea baghetelui Luden echivalează cu sinuciderea. Lui i-a certat pe toți pentru comportamentul lor nesăbuit. Deși ce se întâmplase mai devreme a fost periculos, aceștia și-au dat seama de ce Sable nu și-a putut folosi puterea. Lui a spus că energia sa magică era nelimitată, așa că nu e de mirare că nu poate să-și controleze puterea. Apoi vrăjitoarea îi ordonă lui Kudo să vină cu ea, dar pentru că crocodilul a fost grav rănit, grupul nu și-a putut continua călătoria pentru o vreme. Pentru că mâinile și coada lui Kudo să se vindece mai repede, Lou a sugerat să folosească puterea infinită de vindecare a lui Sable. Astfel, el se poate recupera rapid, apoi ei se pot întoarce înapoi. Pentru că era deja cunoscută de mulți oameni, vrăjitoarea a fost întotdeauna primită cu căldură de oamenii pe care i-a întâlnit. Ori de câte ori găseau pe cineva necaz, ea îi lăsa pe studenți să-și folosească puterea magică pentru a vindeca acea persoană. Apoi se ascundă împreună cu un copil urmărit de răufăcători. Cu un simț al mirosului ascuțit, bărbatul tigru pe nume Yohei i-au găsit cu ușurință. Lou a încercat să-l atace pe tigru din spate, dar a reușit să se apere fără să riposteze. Acesta se dovedește a fi un mercenar însărcinat cu trimiterea băiețelului înapoi în satul său și pentru că și-a îndeplinit misiunea, tigru vrea să facă pace cu Lou. După ce grupul ajunge în sat, aceștia se întâlnesc cu un preot pe nume Shinpu, care își dă seama că sunt studenții care urmează o pregătire specială. Deoarece actualul lider era în mâinile invadatorilor, acesta le-a ordonat să se întoarcă de unde au plecat. La urma urmei, nimeni altcineva din sat nu i-ar fi putut ghida. Auzind asta din vârful copacului, Lou nu a crezut și s-a dus în sat să vadă dacă e adevărat și să testeze reacția oamenilor. Deoarece locul era prea liniștit și nimeni nu voia să aibă de-a face cu ea, Lou a crezut într-o mică măsură cuvintele lui Shinpu. Prin urmare, a decis să lupte împreună cu Albus și să atace persoana care a capturat orașul. Odată cu acel incident, s-a simțit păcălită și s-a enervat. Apoi Sable le-a spus celorlalți că simte că inamicii nu știu de sosirea lor, deoarece Shinpu le-a permis să intre în sat. Atât timp cât Lou era cu ei, Sable era încrezător că putea lupta împotriva invadatorilor. Totuși, cuvintele lui stârnesc o ceartă cu Kudo, care nu este de acord cu propunerea lui, deoarece dacă se luptă cu abilitățile lor actuale, ca
ca și cum s-ar duce singur la moarte. Pe băiat nu-l deranja și este hotărât să lupte, chiar dacă viața este în pericol. Cuvintele lui Sable au emoționat-o pe Holt, care a început să plângă. Apoi aceasta se duce la templu ca să se roage și să se liniștească. La scurt timp după, Shinpu vine la ea și o atacă brusc. În același timp, Sable o caută în tot satul, apoi îi cheamă pe Lu și Kudo ca să o caute împreună. Cei trei s-au despărțit, iar dușmanii au început să apară unul câte unul. Kudo a fost blocat de Hei, iar Lu și Sable au fost blocați de o vrăjitoare pe nume Zero, care ieșise dintr-o peșteră. Părea că Sable o mai întâlnise, pentru că ea spunea că este un tânăr deosebit. S-a aflat că Zero preluase puterea în sat pentru a-l putea reîntâlni pe Sable. Așadar, vrăjitoarea s-a oferit să-i îndrume și a promis că va avea mereu grijă de el. Iar dacă tânărul se hotăra să se alieze cu ea, atunci nimeni nu-l mai putea răni. Tânărul refuză propunerea pentru că Zero le-a făcut rău prietenilor săi. Prin urmare, în loc să se alăture vrăjitoarei malefice, el alege să lupte, deși nu era așa puternic. Deoarece Sable nu-și putea controla încă puterea, Lu decide să-i absorbe energia magică printr-un sărut și să o folosească pentru a ataca. Din păcate, puterea ei era inutilă pentru că Zero îi cunoștea deja slăbiciunea. După ce Sable refuză, Zero spune că ea este cea care a creat magia și a scris biblioteca și din moment ce ea a creat aproape toată magia, atunci nimeni nu poate să o învingă, iar norocul lor este că nu se luptă pe bune cu ei. Ea s-a prefăcut personajul rău ca să-i testeze pe studenți, iar Albus era vechea ei prietenă. Zero și celălalt săten făcuse echipă ca să le testeze antrenamentul, iar studenții au trecut testul. Seara ei sărbătoresc absolvirea împreună cu sătenii, iar Zero a dezvăluit scopul acestui antrenament special. Ea a spus că toată lumea s-a străduit pentru a-i da afară pe cursanți din Academie, dar ea i-a considerat pe Sable și ceilalți ca fiind superior. Pentru a preveni orice distrugere, de fiecare dată când a existat un student talentat ca ei, a trebuit să urmeze o pregătire specială. Ei vor fi testați pentru adevăratul lor comportament, iar dacă nu reușesc, vor fi dați afară din Academie. În opinia lui Zero, Holt avea o putere comparabilă cu cea lui Albus, iar în următorii 10 ani va avea suficientă putere pentru a distruge mii de inamici. Pe de altă parte, talentul lui Kudo este mult mai înfricoșător. El poate deveni un vrăjitor de muritor dacă își folosește toată puterea. Sable are magie nelimitată și în următoarele 100 de ani va deveni un vrăjitor cu o viață lungă, timp în care are oportunitatea să învețe magie înfricoșătoare. Apoi Zero a început să vorbească despre antrenament, iar studenții au la dispoziție 3 zile ca să-și pună la punct propriul magazin. Între timp, Lu a profitat de ocazie pentru a citi diverse cărți din biblioteca lui Zero, dar cu scopul de a sta cu ochii pe studenții săi. Deoarece Zero aproape că și-a pierdut puterea magică, Lu se așteaptă ca ea să-l folosească pe Sable drept furnizorul ei de magie. Fiecare elev învață să-și gestioneze locația pentru a deveni vrăjitori utili. Pe măsură ce timpul trece, aceștia se obișnuiesc să trăiască acolo, dar Sable încă nu se poate acomoda cu împrejurimile. Acesta a stat în casă ca să ajute la teme, iar Lu îl încuraja să desfășoare activități în aer liber pentru a interacționa cu mulți oameni și să aibă viață socială. La scurt timp după, tânărul se întâlnește cu Holt, care i-a povestit că s-a întâmplat ceva neprevăzut. Când era în tură cu Yohei, l-a atacat din greșeală cu magia ei. Zero a încercat să-i vindece rănile Yohei, dar puterea ei nu avea niciun efect deoarece nu mai era ca înainte. Apoi Sable ajunge să fie furnizorul de magia lui Zero, care primea energie prin săruturi. Deoarece lucrarea anterioară nu a mers bine, Lu le-a permis studenților să-și iau o vacanță. Cu acea ocazie, Zero s-a întâlnit cu toți studenții în biblioteca sa. Acel loc nu era nimic în comparație cu biblioteca interzisă care nu apărea pe hartă. Cu alte cuvinte, nimeni nu putea ajunge acolo dacă nu știe cum să intre. Auzind asta, Holt este entuziasmată și spune că vrea să meargă acolo, dar Zero spune că biblioteca este un loc foarte periculos. În loc să vorbească despre evenimente care nu sunt sigure, Zero va ține mai întâi o lecție specială. Deoarece s-a întâmplat ceva periculos înainte, Zero i-a interzis lui Holt să-și folosească magia până când învață să-și o poată controla bine. Holt, care anterior nu-și putea controla puterea, folosește acum o vrajă ca să nu-și rănească propriul prieten. Acum Holt o poate stăpâni mai ușor datorită explicațiilor ușor de înțeles al lui Zero. La puțin timp după, se întâmplă ceva neașteptat. Când Zero a explicat cum se folosește puterea, aceasta cade deoarece puterea ei magică devenea din ce în ce mai slabă. Văzând asta, Sable încearcă să o recupereze, dar nu putea să facă transferul de energie. Acest lucru face ca trupul lui Zero să slăbească atât de mult încât își pierde conștiința. Tânărul își roagă prietenii să-i ducă mâncarul lui Hei, în timp ce el purta corpul inconștient al lui Zero. Ajuns acasă, tânărul a avut grijă de ea și a stat lângă pat. În curând, vrăjitoarea și-a revenit și putea să stea înșezut. Când se lasă noaptea, Sable decide că vrea să devină un mare vrăjitor, la fel ca Holt și Kudo, și le-a cerut să-l învețe și să-l antreneze cum să-și elibereze puterea magică. În schimb, el va furniza energie pentru amândoi. Kudo a fost de acord cu asta, dar s-a simțit ciudat pentru că Sable nu a cerut-o mai devreme. Fiind pe același subiect, Holt i-a cerut o favoare. Deoarece el își putea transfera puterea magică printr-un sărut, ea este interesată să încerce acest lucru, dar băiatul a refuzat-o pentru că nu era momentul potrivit. La puțin timp după aceea și-a făcut apariția Bogia, cu care căuta oportunitate să-l răpească pe Sable. După ce reușește acest lucru, tânărul își recapătă amintirile din copilărie. O persoană mai puternică decât el nu numai că are intenții rele față de el, dar îi face lucruri urâte și familiei sale. După ce a ținut minte asta, acum putea înțelege consecințele groaznice dacă cineva primea prea multă putere.
putere. El poate ucide pe cineva dacă își folosește puterea peste limite. Câteva minute mai târziu, Holt și Kudo sosesc să-l ia pe Sable, iar cei doi și-au combinat puterile ca să le libereze. Tânărul profită de ocazie și-l amenință pe adversar, spunându-i că îl poate ucide cât ar clipi. Bogiaku nu se teme de amenințarul lui Sable și-l atacă și mai brutal. Bărbatul a continuat atacurile, făcându-i pe adversarii săi să cadă la pământ inconștienți. Între timp, Zero și ceilalți sosesc să-i salveze pe cei trei. După ce tânărul își recaptă memoria, se teme că puterile sale vor scăpa de sub control, așa cum s-a mai întâmplat. Așadar, se întâlnește cu Zero ca să discute despre asta și să învețe cum să furnizeze energie. Pentru că și-a recăpătat memoria, îi povestește originea familiei sale. 13 este tatăl lui Sable și, de asemenea, fratele mai mare al lui Zero. Magia infinită deținută de Sable a fost planificată toată de către 13. Combinând sângele lui 13 și cel al mamei lui Sable, 13 poate obține urmași cu putere magică nelimitată. După ce a vorbit despre asta, Zero a început să-l învețe cum să-și transfere puterea magică. Într-un alt loc, un tânăr pe nume Kady, care venea de la Antivrăjitoare, i-a atacat pe lui Shikudo. Băiatul nu se compara cu cei doi, dar a stârnit dezbateri pentru că vinovați sunt încă copii. La început, Yohei plănuia să afle informații de la el folosind tortura, dar văzând în ce stare era, s-a răzgânit. Vrăjitoarelor li s-a făcut milă de el și îl vor interoga fără să recurgă la violență. Se pare că Shinpu poate obține răspunsuri precise din expresiile faciale și emoțiile interlocutorului său. După aceea, prietenii au discutat ce să facă în continuare. A doua zi, Kudo l-a invitat pe Kady să meargă prin sat ca să-i arate că satul pe care l-a atacat nu era un loc pentru oamenii răi. Kady a spus că a crezut întotdeauna că vrăjitoarele sunt persoane rele, dar după ce a călătorit cu Kudo, acesta și-a dat seama că a fost mințit de un grup de antivrăjitoare. Kady poate avea mai multă încredere în vrăjitoare și nu mai are o atitudine ostilă față de oamenii pe jumătate animale. După ce a exersat, Sable și-a demonstrat abilitatea în fața prietenilor săi. Se pare că își poate controla puterea magică mai bine decât înainte și cere ajutorul lui Lu pentru a-și îmbunătăți noua abilitate. Ea este de acord să-l ajute deoarece așteptase cu nerăbdare evoluția elevilor săi. În același timp, Sable își mărturisește deodată sentimentele pentru ea, îi spune că o place și că vrea să fie împreună cu ea. Acest lucru o face pe Lu să se simtă confuză când stă în fața propriului său student. Kady și Bogiaku duceau viața liniștită în sat. Amândoi au vrut să petreacă timp cu Kudo și Holt pentru a însoți copiii din sat să se joace în râu. Kady a întrebat de ce s-au prefăcut a fi drăguți și au avut încredere într-un trădător. Kudo a răspuns că nu a avut niciodată încredere în cineva, iar Holt a spus că nu i-a fost ușor să aibă încredere în cineva. Chiar dacă încă nu are încredere în Bogiaku, relația lor s-a îmbunătățit, așa că îi cer lui Kady să nu rănească oameni slabi, iar dacă băiatul se ține de cuvânt, ei promit să nu-l omoare. Dar promisiunea lui nu a putut fi ținută. La scurt timp după ce a ajuns la râu, ceva ciudat s-a întâmplat cu trupul lui Kady. Acesta părea controlat de un monstru, apoi creatura a ieșit din trupul său și atacă oamenii din jurul său. Holt și ceilalți au fost nevoiți să se lupte cu el și să-l ucidă. Studenților li s-a ordonat să se întoarcă seara la Academia Regală Venias. Potrivit zvonurilor, satul avea să devină curând un camp de luptă. Sable și ceilalți au protestat împotriva ordinului, deoarece voiau să ajute și să sporească cât mai mult apărarea. Zero a spus că ar fi dat afară din Academie dacă nu s-ar supune ordinilor. Sable răspunde că nu contează dacă e dat afară, dar dacă e util pe câmpul de luptă, atunci vrea să-i fie recunoscute realizările. Tărul plănuiește să lupte cu inamicul folosind capcane și propune să întindă o capcană pentru a elimina mai mulți inamici simultan. Între timp, Zero prepară poțiuni magice pentru a fi folosite pe câmpul de luptă, iar restul trebuie doar să facă capcane după nevoie. Pentru a-și îndeplini planul, Sable are nevoie de o capcană făcută de Bogiaku ca element principal. Între timp, Bogiaku, obișnuit să fie un infractor, se simte ciudat deoarece în ultima perioadă are pe cineva pe care vrea să-l protejeze. Potrivit lui Shinpu, numărul de inamici cu care s-a confruntat era de 10.000. Dacă vrăjitoarele i-ar ucide pe toți, atunci oamenii de acolo ar crede că vrăjitoarele sunt răufăcătorii. Dovedindu-se că inamicul a plănuit asta, indiferent de cât soldați ar aduna sau de cât de puternic ar fi fost cetatea construită, cealaltă parte era deja pregătită să-i omoare. Dar tot ce puteau vrăjitoarele să pregătească era o capcană pentru a nu-și ucide dușmanii. Prin urmare, pentru a proteja viitorul vrăjitoarelor, Sable a decis să împartă o parte din puterea sa cu Zero. Trupele inamici au fost expuse la diferite capcane care le-au cauzat probleme când au pătruns în pădure. Chiar dacă au fost răniți grav, ei s-au vindecat rapid, deoarece vrăjitoarele pregătiseră poțiuni vindecătoare. Păreau să fie păcăliți și iertați de vrăjitoare, iar cei 10.000 de soldați pot fi învinși, dar există o unitate inteligentă care putea evita toate capcanele și putea înainta cu ușurință. Erau mercenari pe jumătate animale și armata demonilor. Nu puteau fi învinși cu un grup mic, pe lângă abilitățile lor fizice puternice, ei puteau folosi multă magie fără să se întrerupă. Shinpu și ceilalți au pătruns pe câmpul de luptă, au eradicat întăririle armatei demonilor cu abilități extraordinare de luptă. A doua zi, Sable și ceilalți fac echipă pentru a proteja satul de un atac al armatei animalelor și efectuează diverse atacuri magice pentru a-și paraliza inamicii. Apoi Kudo a vindecat fiecare inamic care a fost grav rănit. Așa au reușit să slăbească mentalitatea inamicului pentru a nu mai ataca. Cu toate acestea, una dintre armatele demonilor a fost foarte greu de învins. Demonul
a reușit să se vindece rapid în ciuda atacurilor constante ale lui Yohei. În același timp, Zero și-a arătat puterea magică folosind intenționat o putere terifiantă, reușind să intimideze pe toată lumea. Astfel, războiul ar putea fi câștigat de vrăjitoare. Au reușit să dărâncească planurile facțiunii antivrăjitoare care doreau să le strice reputația. Deoarece Sable și ceilalți au contribuit foarte mult, aceștia au absolvit ca studenți excepționale ai Academiei. Morala care se desprinde de anime este să nu încetăm să facem lucruri bune, chiar dacă cineva ne împiedică, pentru că făcând asta ne va oferi multă fericire în viitor.